Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vreau să fac ceva sucituri, ceva sărat. Dar nu fac aluat, că am aluat foietaj. Haideți să-mi umplu, să-mi rad acum brânza pentru umplutură. Deci ne trebuie brânză din asta uscată. Cât mai uscată să fie, să nu fie brânză dulce, că o să vă iasă afară. O să pun eu și puțin cașcaval. Cred că ajunge atâta. O să fărâmițăm și pasta ce mai este pe aici, că ne trebuie măruntă. Dacă mai trebuie, mai fac, dar nu cred că ne mai trebuie. Am aici și ceva, o mozzarella începută, că de aia și o fac, ca să nu mai țin pe aici. Prin frigider o mut de acolo. Așa. O să fărâmițăm bine și pasta, că a mea au fost în congelator și atunci când o scos din congelator stă așa grămadă. Atât. Ok, asta o lăsăm deoparte. Când o lăsăm pe aici, că poate ne mai trebuie. Am aici un aluat de foietaj. De la Lidl, precis, că nu prea luăm noi din altă parte. Da, de la Lidl. Așa, o să pun eu puțină făină aici, ca să întind puțin aluatul. Peste aia nu-mi place mie din asta așa, că e e lipit aici la încheietură. Bine, adevărul pot să spun că pe mine nu mă interesează să-mi crească atât. Dar dacă faci crempită, e cam nasol, că nu-ți crește atunci. Vedeți? Eu îl întind așa. M-am zis, mie nu-mi trebuie să-mi crească, dar prefer să fie foietajul ca lumea. Punem făină, că o să-l întindem puțin. Acum nici subțire, dar nici... Și o să tai așa fâșii. Punem brânză. Acum puteți să puneți, dacă doriți, cu lingura. Dacă nu vreți cu mâna. Da, eu pun cu mâna, că noi o mâncăm. Puneți așa în lung. Nu exagerăm, că să nu ne iasă. Și atunci începem să lipim capătul. Vezi? Și tot venim cu el așa, rulat. Așa. Lipim capătul aici. Opa. Vedeți că de-aia v-am zis să nu puneți multă brânză. Ăla l-am dus să-l fac eu mai strâns.
Deci mai... de-aia nu punem multă brânză, ca să nu ne iasă. Deci închidem capetele, amândouă. Vedeți? Deci îl rulăm și atunci apăsăm pe margine unde se încheie. Uite. Asta mi-a ieșit și mai lung. Acum depinde cât e de lung. O să fac mai lat acum, că n-am tăiat bine de la început. Nu contează. Dar puteți să faceți și așa. Haideți să vă arăt. Lipim așa, ca să fim siguri că stă umplutura. Și atunci începem așa. Acum puteți să le faceți mai scurte, puteți să le faceți mai lungi, cum doriți. Eu o să le tai în două după ce se coc, ca să nu iasă umplutura. Așa. Deci, lipim capeții, lipim toată dunga asta cum ar fi liberă. Și acum ori încercați așa, uitați. Vedeți? Ca să vină... Nu-mi îndemână mie aici, așa, pe partea asta. Dar nu contează. Vedeți? Și punem în tavă. Asta nu-mi place mie, că a ieșit așa mai scurt. Dar nu știu de ce. Așa. Hai că l-am lungit și pe ăsta. Sper să vedeți ce fac. Puteți astea să le faceți, să puneți și Nutella. Sau dacă aveți gem din ăsta tare. Asta am făcut-o eu cam îngustă, dar nu e nimica, că mă descurc eu cu ea. O fac așa. Bine, ele oricum o să pocnească, că i-a luat foietaj. Dacă făceam eu aluatul cu drojdie, nu pocneam. Dar ăsta i-a luat foietaj și ăsta are tendință să crească. Dar o să le fac eu câte o găurică ca să nu le dau voie să... Deci putem să le luăm așa, una așa. Vedeți? Și le punem. Hai să le punem aici. Puteam să pun invers, da. Dă mintea românului de pe urmă. Așa. Hai că ne intră toate, că nu mai fac altă tavă. Le pun pe toate aici, chiar dacă se lipesc una de alta.
Nu mai fac alta. Haideți să continuăm acum. Na, haideți să continuăm acum. Hai să împărțim. 1, 2, 3, 4. Deci cam așa. 1, 2, 3, 6. Deci cam 5 bucăți. 5 mi-au ieșit și acolo. Că de-aia mă uitam. Brânza ce vă rămâne rasă, puteți să o băgați în pungă. Dacă nu aveți ce face cu ea și o băgați în congelator așa rasă. Și nu vi se întâmplă nimic. Deci eu aleg varianta asta. Așa. Că mi-e mai bine. Nu-mi curge umplutura, știți? Așa aleg eu varianta asta. Acum, dumneavoastră, puteți să alegeți varianta prima, care am făcut-o eu. Deci puteți să faceți. Dar eu zic că asta e mai... Deci astea sunt niște sucituri cu brânză. Cum ar fi. Cu brânză sărată. Dacă vreți, faceți și cu brânză dulce, numai tot așa o închideți. Știi? O închideți așa. Ați? Eu o trec așa peste și după aia o rulez. Acum sper să vedeți. Cum facem pentru covrigei? Covrige. Am vrut să pun pe toate, dar nu, că poate e lipit de masă și atunci nu pot să-l fac. Și așa ne intră și mai multă umplutură. Acum unde e mai subțire, mai se desface el, dar oricum se va desface, pentru că v-am zis că e foietaj. Așa. Și așa. Mai trebuie să-mi fac loc la una. Se va lipi ele, da. Asta e. La două, nu la una. Cam două. Vedeți ce bune. Și puteți să le puneți și la copii la școală. Sau la un film, vă uitați. Le dați la bărbați o sticlă de bere, că e sărată. Sau când aveți musafiri. Uite așa. Haideți că eu le fac și ce vă arăt după aia. Să nu vă plictisesc. Că multă lume n-are răbdare să se uite. Și atunci chiar nu vreau să... Nu vreau să aud comentarii. Deci aia pe mine mă enervează comentariile care nu sunt... Deci că se plictisesc sau... Nu știu, comentarii așa iurea. Revin.
Haideți să vă arăt. Acum eu vreau să le ung cu ou deasupra. Pun și puțină sare, ca să fie sărat puțin ouul. Dar eu, ca să nu mă crească, dar nu e bun asta, că nu are vârf, mai bine iau o scobitoare. O să le dau puțin aer, că n-am nevoie să-mi crească, să se umfle foietajul. Uite, le fac așa, unde și unde. Acum, dacă se lipesc, să lipesc. V-am zis, nu e asta problema. Să lipesc, să lipesc. Așa. Și acum bat ouul bine, bine și le ung. Și o să pun chimion. Chimion, susan, ce doriți puteți să puneți. Și susan pot să pun, sau mac. Eu folosesc ou întreg. Acum, dacă nu vreți, puneți numai gălbenuș. Cum doriți. Și la cuptor, 200 de grade, până sunt rumene frumos. Numai, băi, v-am zis 200 de grade, că lor le trebuie căldură mare. Cuptorul meu e pornit, poate l-a și auziți. Și trebuie să las să se încălzească bine. Exact ca la, ați văzut cum am făcut saleurile. Deci că la foietaje, iară vorbesc prea mult, la foietaje se trebuie foc mare. La fix m-a ajuns un ou. Acum o să pun chimion. Vreau să pun și susan. Am chimionul pus într-o cutie din asta de tablă, dar ta mă enervează, mai greu să desface capacul. Uite așa. Nu pune mult. Cum vă place. Dacă nu vă place cu chimion, puneți numai susan sau mac sau semințe de chia. Merg la fel de bine. Atât. Și acum pun și susan puțin. Că mie îmi place susanul. Așa, mai ales când se prăjește, uai, e o bunătate. Să mai îngolesc aici acum. Mai am în pungă. Ok. Și acum o să le dăm la cuptor, când cuptorul este gata încins. O mi-arată mie cuptorul, nu știu dumneavoastră, dar meu când are temperatura de 200 sau la care îl pun, îmi arată. Și o să revin după ce sunt coapte toate. Și uitați, dragile mele, așa arată suciturile mele cu cașcaval și brânză sărată. Deci așa arată. Au ieșit super crocante. Acum eu le las un pic ca să stea și după aia le tai și vă arăt. Super fain. Să știți că nu mi-a ieșit. Am crezut că mi-iasă umplutura, dar nu. Care am strâns așa, să știți că a mers foarte fain. Ok, revin.
prieteni, să vă arăt acum. Uite, am încercat să tai. Am vrut să vă arăt cum arată. Mamă, bună. Deci, puteți să le tăiați în două, puteți să nu le tăiați. Unde le tai că e prea lungi. Dar vedeți că nu a ieșit umplutura deloc. Au ieșit super, super faine. Așa că avem ceva sărat. V-am zis, puteți să le faceți și dulci. Puteți să le faceți. Deci nu trebuie neapărat sărată. Puneți Nutella, dacă vreți. Foarte fain a ieșit. Faine, faine. Îmi fac poză de jos, că arată mai bine. Și uitați, prieteni, ăsta e rezultatul final. Deci așa se vede, eu zic că arată foarte bine. Acum și cum bate lumina, sunt foarte faine. Crocante, ați văzut în videoclip cum am mușcat în ele, crocante, faine. Super! Sper să încercați și rețeta asta. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!